Bună și bun venit pe canalul meu de YouTube. O să vă arăt ce am luat de la Lidl la seară, pentru că sunt cele mai puține lucruri, deși au costat 153 de lei toate nebunile astea. Am mai luat 3 lipiciuri din astea, pentru că am început să le folosesc pe bandă rulantă și cum o să am acum de făcut jurnalele acestea, o să am nevoie de lipici și pe unul am dat 8 lei, am luat 3 și am mai luat un super glue. Așa, pe ăsta am dat 7 lei 2, tot uhuie. O să văd cât e de rezistent, pentru că am mai avut din alea normale și nu știu cât de bune au fost sau cred că au fi fost expirate ceva, că nu s-a lipit mai nimic. Apoi la 14 lei am găsit caiete din astea. Știți că vă ziceam că nu prea am mai găsit astfel de caiete și le-am luat pentru jurnalul acesta cu grădina secretă. Pe spate au și stensiluri, cred, să faci diverse cutii, tot felul de nebunii. Sper să vedeți că lumina e printre cele mai bune. Dar ia priviți ce minunății de imprimeuri sunt. Și print așa. Cred că asta ar merge super pentru grădina secretă. Asta pentru vară. O, și ăsta ar merge. Și acesta. Acesta e așa pe un crem portocaliu. Sper că puteți vedea mai bine așa. Nu știu cât de drept sau strâmb e chestia asta. Așa. Și acesta. Asta are și pe spate și pe față. Deci le poți tăia și poți să le folosești așa ca și imagini. Asta nu știu exact. Și asta da. Și acesta cu animăluțe. Care tot așa este și pe față și pe spate. Și acesta cu păsări. Iar apoi restul sunt astfel de culori. Doar pagini colorate. Cum să vi le arăt? Ok, am întors camera ca să vedeți mai bine. Așa arată. Sunt cartoane destul de groase. Nu știu cât sunt de groase, stați că trebuie să scrie undeva aici. Oricum poți să faci cărți poștale sau felicitări, dar nu zice exact cât de groasă este hârtia. Însă este un carton destul de gros. Sunt 25 de bucăți și 24x34 dimensiunea cartonașelor. Și aveți aici ce puteți face cu toate nebuniile astea. O parte din ele o să le folosesc în jurnalul acesta cu grădina secretă. Apoi am mai luat pâslă din asta, sau cum îi zice, fetru. Și văd că are și ață. Tot așa, mă gândeam să fac diverse chestii pentru journaling și poate și futuraj din aceea. Că am început ceva și nu am mai reușit să filmez, să duc la capăt. Fiecare set din asta a fost 14 lei. Și ăsta tot 14 lei. Și sunt acțipilde din astea pe ambele părți. Și cu mâncare. 6 pagini, 218 stickere. Apoi am luat markerele astea la 12 lei. Sunt marcare acuarelabile și am încercat aseară câteva. Sincer, îmi plac tare mult. Au un vârf așa și unul așa, ca și pensula.
Ăsta face foarte frumos, iar ăsta e mai subțirel. Și dacă dai cu apă, se face așa ca și acuarela. Acum hârtia nu e printre cele mai bune, dar rămâne, de exemplu, poți să faci un contur ca floarea, de exemplu. Și să dai cu apă înăuntru ca să colorezi floarea respectivă. Sau diverse case, diverse chestii. Dar așa arată. Astea au fost, v-am zis, 12 lei și îmi doream așa ceva, ceea ce văzusem era mult mai scump. Și mai am destul de multe marcare, așa că nu vroiam să iau, să dau o grămadă de bani pe ele, pentru că se pare că nu prea folosesc marcare, nu știu de ce. Și am mai luat-o la 12 lei, marcările acestea metalice. Astea nu sunt acuarelabile, sunt 6 marcare, dar o să vi le arăt imediat. Arată foarte bine. Și mă gândeam să desenez ceva. Foarte frumoase sunt. Nu știu cât se vede. Metalice nu știu dacă aveam, am impresia că am unele groase, dar vreau și ceva mai subțire. Cu marcările acelea acuarelabile mă gândesc să desenez în cartea aceea pe care o am pentru colorat. Carte de colorat pentru adulți sau ceva de genul. Cred că arată bine toate chestiile astea. Pe ăsta l-am folosit, nu mai știu că l-am folosit. Ăsta verde? Sau cachi, așa. Dar așa arată. Și de asta le-am luat să le... Sper să încep să folosesc, că mai am unele marcare și cario și tot felul și nu am mai folosit deloc. Dar să vedem ce putem face cu ele. Apoi, tot la 14 lei, am luat setul acesta, care arată așa. Cum să vi-l pun drept așa? Și are tot ce vrei în el. V-am mărit să o vedeți. Are și astfel de imagini pe care le putem decupa și le putem folosi. De exemplu, are și floare. Are foarte multe chestii pentru făcut cutii, cercuri din astea. Are stickerele acestea, care sunt marine. Și are așa. Acestea sunt cartoane. Îmi place mult asta. Mă gândesc să fac așa ceva cu markerele. De asta, când am văzut hârtia asta, m-am gândit că putem face și noi diverse doodle-uri pentru jurnale. Are și fetru. Are cartonul ăsta care este îmbosat așa. Și pe o parte și pe alta. Cartoanele acestea cu glitter. Acestea sunt cartoane monobloc așa. Negru. Și acestea sunt hârtii din acelea transparente. Are și cartoanele acestea rugoase. Toate astea eu o să le folosesc în jurnal. Mai am de la Andreea mai multe peduri din astea pe care vreau să le folosesc, pentru că am foarte multe idei. Și tura asta stau mai mult în Sibiu și de Paște, așa că vreau să fac și decorațiuni pe care le veți vedea pe canalul Magda Nicolaescu și vreau să fac și pentru jurnale și pictură, vreau să fac o mulțime de chestii. O să vedem și câte pot să fac. Sper să mă simt în stare. Și ultimul set pe care l-am luat este acesta, tot 14 lei. Și este așa.
și pe partea cealaltă este cu glitter. Lucios. Și are câte 2 pagini din fiecare, tot așa, cu glitter. Deci s-a făcut bezna afară. Iar eu mi-am spălat rufele. Așa arată. Deci pe o parte e mai colorat mai slab și pe asta e așa ca și cum e dat cu luciu. Și are cu brioșe. Da, priviți, asta strigă jurnalul acela cu grădina secretă. Nu? Ce ziceți? Și ăsta cu lama și cu tigru sau ce e. Acesta marin. Și ăsta îmi place. Îmi place și ăsta. Ce drăguț. Leneșul pe colac. Am putea face și o chestie din asta, adică să fie o pagină din jurnal. Și asta, da. Da. Aceasta e ultima. Acestea sunt toate lucrurile pe care le-am luat de la Lidl și care au fost 150 de lei. O căruță de bani. Da, sper să nu mai cumpăr prea curând, dar știți cum e. Eu tot zic că nu mai cumpăr și cumpăr. Am această sacoșă plină cu chestii pe care le-am găsit la un second care s-a deschis acum, cu de toate, dar este foarte, foarte scump. Cred că mai am și ceva de pe la Pepco, dar nu știu cât de multe chestii mai am pe aici. Dar astea sunt toate materiale luate de acolo, pe toată punga asta am dat 45 de lei. Mi s-a părut enorm, dar am găsit lucruri foarte frumoase pe care m-am gândit să le folosesc în jurnalul ăsta și oricum multe din ele o să le împart cu Andreea de la Vintage French Inspirations. Toate astea au fost 45 de lei, foarte mult. Asta este un material pe care când l-am văzut, m-am gândit să-l folosesc în jurnalul acesta cu grădina secretă. Este un zid din acesta de cărămidă cu iederă pe el. Și mi s-a părut că îmi dă un vibe din asta de grădina secretă. Mă gândesc să-l pun la începutul jurnalului sau la începutul fiecarei semnături de pagini. Și cred că așa voi și face. E destul de mult material aici, așa că o să împart cu Andreea. O să văd dacă îl folosește la ceva. Dar când l-am văzut mi s-a părut foarte versatil așa și de folosit, poate și o să-l folosesc și în jurnalul acela al comunismului. Poate, cu siguranță o să folosesc foarte multe din astea. Astea o să le spăl și după aia o să le folosesc. Am găsit și 2 mileuri din astea sau ce sunt. Cu toamna așa. Perdeluța aceasta sau materialul ăsta, care e tot așa, mi se părut că strigă grădina secretă, mai ales cum avem plantele alea, șervețele acelea făcute cu plante, eu zic că ar arăta foarte bine. Și am găsit batistuțe, aceasta cu ceșcuțe, și mă gândesc să fac din ea teguri, să le tai, că văd că scrie ceva aici, New Signature Green, aici e Blue Flower Curved, da, fără ochelari e mai greu să citesc, dar mă gândesc că dacă le-aș tăia așa, nu știu dacă merge să tai cu foarfeca asta, de exemplu, deși nu cred că taie asta material, da, nu. Taie, dar destul de greu. Nu. Că vroiam să tai așa ca și cum ar fi un timbru. Dar o să văd cum reușesc să fac chestia asta. Apoi am găsit batistuțele acestea. Și astea merg pentru pocheturi. De exemplu, împăturite așa. Și prinse la jumătate. În jurnal, aici ar fi un buzunărel și aici un alt buzunărel. Și mi-au plăcut așa cu flori.
Acestea sunt albastre toate 4. Și am găsit setul ăsta, care e nedesfăcut și este nou. Și vintage, așa. Ui, și prins aici. Coață. Asta să vedem, să-l și desfac. Ok. N-a fost greu de desfăcut. Pentru că oricum vreau să le spăl și atunci trebuie să le desfac. Deci priviți cât e de transparent. Și are chestia asta brodată. Și cum a stat aici, e împachetat, a ieșit și pe partea asta, dar cred că vor ieși la spălat. Și mai este, mai sunt astea două, și are și chestiile astea, pe care le-aș putea folosi în jurnalul acela al comunismului, pentru că îmi dau un vibe de perioada respectivă. Ia, priviți ce frumos brodate sunt. Și acesta. Nu știu din ce an sunt astea. Un alt sticker, ia să vedem dacă scrie aici. 2 euro, dar nu scrie. Nu scrie anul. Ar fi fost interesant de știut din ce an sunt chestiile astea. Dar, din păcate, nu scrie. Însă mi-au plăcut tare mult și nu am găsit așa subțirele, vedeți? Am mai fost la fata aia din Thailanda și acolo au lucruri atât de frumoase și ieftine și deci e oaza mea de relaxare. Asta e tot de la chestia asta. O să pun aici la jurnalul acela al comunismului. Toate chestiile astea le-am luat cu 11 lei. Și sunt o mulțime de chestii. Sta să văd cum vi le arăt, cum le scot. Am găsit așa, un mileu. Se pare tare drăguț. Și am găsit așa micuțe. Perfecte pentru brăduțul de anul viitor. Adică de anul acesta, din iarnă. Am găsit și așa. Am mai găsit așa. Și ăsta tot așa pentru ursuleții panda o să țin. De-aia vreau să caut mai multe din astea. Croșetate. Și ăsta are și cu frunzulițe. Ce frumos! Aș putea să tai frunzulițele astea și să le pun la flori sau ceva în jurnalul acesta cu flori. Asta să văd cum le scot de aici. Aceasta tot așa este o perdeluță cu floricele și asta ar merge perfect. Ca și pagină cu textură, are și chestiile astea pe margine. Și ia, priviți ce frumos! Și mă gândesc să o pun în jurnal ca și pagină. Cred că este puțin cam mare, dar mă gândesc să o tai. Că nu, sau aș putea să-l las și așa. Să pun de aici și eventual să tai aici așa și să las ca și o pagină. Cred că ar arăta bine. Ok, am mai luat chestia asta care arată așa. Și pătrățelele astea aș putea să le tai și să fac ceva din ele. Nu știu, o să văd ori căsuțe, ori ce idei îmi vin. Apoi am luat tot așa perdeluța asta cu floricele. Și tot așa mă gândesc să o tai și să fac eventual un pocket sau ceva în jurnal. Am luat 2 perdeluțe din astea. Tot așa cu floricele. Apoi am luat bucățica asta de
ce e pe margine așa de danteluță. Și are și inelele astea. O, super, poți să le folosești și pe astea în jurnal. Am luat bucata asta mare de, tot așa, cred că e o traversă din aia de masă, dar ia priviți. Dacă poți să faci, deci chestia asta este foarte versatilă. Ori poți să tai bucăți așa, doar câte un rând din asta și să-l faci ca și danteluță, sau poți să folosești toată chestia asta pe marginea unui jurnal de genul ăsta. Foarte versatile, sau pocketuri, orice poți să faci pe ea. Am luat 2 din astea pentru că mă gândesc să folosesc partea asta ca și atunci când fac vopsitul acela cu cafea. Am găsit niște, sau un plic, cred că de cafea de veche din asta la maică mea, că am făcut curat pe acolo, și mă gândesc să vopsesc hârtii și cu cafeaua aceea. Și am luat 2 din astea. Și am luat materialul ăsta, care e așa ca un, am și uitat, e ca un sari, o mătase din aceea de sari, cred că asta a și fost, și pe margine este brodat așa. Și are și mărgeluțe, mi s-a părut tare interesant. Scuze, tot mișc chestia asta. Dar mi-a plăcut tare mult cum arată și e așa multicolor. Adică are și verde, și roz, și galben, și portocaliu. Ăsta o să-l rup în bucăți și eventual o să îl folosesc la, eu știu, la legat jurnalul sau la tag-uri. Iar asta nu știu deocamdată ce o să fac cu ea. Eventual aș putea să tai aici, să o decupez și să o fac ca și pocket. Sau ca și, da, ca și buzunarel din acela pe margine, sau ca și belly band, e mult pe agoasă, dar ca și buzunarel cred că ar arăta bine. Da, priviți lucrătura. Totul lucrat frumos. Am mai găsit un sari din ăla, dar era foarte scump, așa că nu l-am luat și bine am făcut că nu l-am luat, că am uitat că am cumpărat chestia asta. Pe spate arată așa. Astea le-am luat de la librărie. Nu mai știu cât am dat pe ele, cred că amândouă au fost, cel puțin asta știu că a fost destul de scumpă, vreo 19 lei și asta vreo 14 lei, ceva de genul. Însă am luat-o pentru că nu am atât de groasă și vreau să folosesc în jurnalul acela cu grădina secretă, iar asta am luat-o așa groasă pentru că aș vrea să fac ca un washi tape, dar din materiale, din dantela aceea pe care v-am arătat-o mai înainte, sau am mai luat eu o perdeluță și vroiam să tai bucățele, aceasta. Și vreau să o tai tot așa în bucăți din astea și să pun pe această bandă dublu adezivă și să fac ca un washi tape. Și cred că ar arăta bine. De asta am luat chestiile astea 2. Apoi am fost la Humana și la 4 lei am luat chestia asta. E așa cu top secret și o chestie din asta de armată, dar nu zis că ce știi, poate voi folosi vreodată. Și am mai luat la 12 lei aceste pietricele, sunt sub formă de inimă și pe spate sunt plate. Am zis că poate voi folosi la decorațiunile pe care vreau să le fac acum pentru Paște. Și atât am luat de la Humana. Și tot așa am fost la fata mea. Pe toate chestiile astea am dat 40 și, stați că vă zic că am bonul aici, 45 de lei. Am luat borsetuța asta și vreau să pun în ea stickere sau chestii pe care le mai am pe aici prin cutiile astea, eventual și ștampiluțe. Dar înainte trebuie să spăl. Și am găsit materialul ăsta și tot așa mi-a dat un vibe de grădina secretă. Ia priviți. Priviți cât e de frumos. Și o mătăsică din asta subțire. Foarte frumoasă. Și e ceva
material aici, nu știu cât e, cred că e jumătate de metru pe jumătate de metru, cam așa, dar mi-ajunge destul de mult. Și am găsit tot așa mileuri micuțe. Astea sunt foarte, foarte mici. Am găsit floricica asta și mă gândesc să o pun să o încorporez în jurnalul acesta cu grădina secretă. Mai am o chestie ca o floarea soarelui tot așa găsită la ea. Și am găsit, deci de asta trebuie să te duci tot timpul acolo, că tot timpul au lucruri așa frumoase. Am găsit mileul ăsta, în fața asta de masă sau ce e, traversa asta, dar nu e foarte mare, cu astfel de floricele. Și tot așa mă gândeam să le folosesc pentru ursuleții aceia panda, pentru că au chestiile astea micuțe așa și eventual acestea de pe margine mă gândesc să le folosesc, eu știu, ca și ramă la ceva sau o să văd. Apoi am luat asta. Cred că mai am una de genul ăsta, nu mai știu. Nici nu mai știu ce mai am. Am luat chestia asta tot așa cu pătrățele și semicercurile astea. Aș vrea să încerc să fac căsuțe cu pătrățelele astea, dar o să văd când. Am luat mileul ăsta. Tot așa, asta poți să-l bagi în jurnal, pur și simplu ca și mileu așa, și să-l ții ca amintire. Am luat acesta. Ia, priviți ce frumos e. Priviți lucrătura. Ăsta tot așa, mi milă să-l tai, așa că o să-l folosesc tot așa într-un jurnal, pus ca și pagină. Eu zic că ar arăta frumos. Poate chiar în asta, că e ca o floare asta, ca o margaretă. Și cred că îl voi folosi în jurnalul ăsta cu grădina secretă. Mai e și acesta. Și ăsta ar merge ca și pochet, de exemplu, prins aici. Și aici bagi chestii care se și văd. Apoi acesta. Și acesta e cu flori. Mai am unele cu flori pe care am început deja să le tai, dar ăsta e mult prea micuț și cred că o să-l țin ca să folosesc anul viitor. Apoi am luat, cum vine, așa, cu trandafirași. Nu știu cât vedeți, dar să le dau la o parte. Și vă și mișc. Dar cu trandafirași așa și tot așa mă gândesc să folosesc. Vreau să fac și lucrări din acestea cu mileuri. Și de asta și iau atât de multe, pentru că vreau să fac o serie cu mai multe lucrări de astfel de mileuri și eventual și o expoziție pe undeva, o să văd pe unde. Și asta l-am luat. Acesta micuț. Apoi acesta cu flori, ia priviți. Astea sunt cusute. Ăsta mă gândesc să-l folosesc în jurnalul acela al comunismului, pentru că în perioada respectivă făceam astfel de chestii, inclusiv cusături de genul ăsta. Nu știu dacă vă mai amintiți. Și ăsta l-am luat. Încă nu știu ce o să fac cu ăsta, dacă o să-l folosesc în jurnalul acesta cu flori sau în cel al comunismului sau pentru jurnale următoare. Am luat chestia asta, care este cred că un prosop de bucătărie. Scuze. Și e așa cu ghivece, cu flori multicolore. Mă gândesc să decupez chestiile astea și să le folosesc, sau pot să le folosesc și ca teguri. O să văd. Că trebuie să le pun toate într-o singură cutie ca să pot să le am. Asta tot așa pentru lucrările acelea cu mileuri pe care vreau să le fac și astea sunt ca și frunzele așa. Și mă gândeam să folosesc marcările acelea de acuarelă și să le colorez. De exemplu, astea cu verde, florile eventual să le colorez așa. Iar chestia asta aș putea să o folosesc ca și bandă din aceea, eu știu, pe
pe banda asta dublu adezivă. Încă nu știu ce o să fac cu ele, dar idei sunt. Ăsta l-am luat iară tot pentru vopsit hârtiile. Mă gândesc să le pun ca și stensiluri. Sau, de ce nu, aș putea să folosesc și în colaje. Că eu zic că ar arăta bine. Am mai luat un astfel de material, tot așa. Am luat batistuța asta. E foarte frumoasă. Și am luat materialul ăsta. Ăsta a fost, cred că, o față de masă. Și pe margine, da, față de masă. Și arată așa. Pe margine este așa și îmi dă imaginea, adică mi-aduce aminte de lămpile acelea pe care le foloseam când era în vremea comunismului și bunica mea avea o lustră în genul ăsta și are pe mijloc flori așa, pe care mă gândesc să le decupez și să le folosesc în jurnalul ăla cu flori. Și acum văd că are și bordura asta, tot așa, cu flori. Deși aș putea din el, de exemplu, aceste lămpi, așa, să le folosesc și în jurnalul comunismului. Dar mi se par destul de mari. Nu știu acum exact cât voi face cât voi face acel jurnal de mare. Însă da, pentru asta am luat pentru mai multe jurnale. Ok, aici, tot așa, luate în diverse zile. Astea le-am luat de la librărie și am dat pe toate hârtiile astea 13 lei și sunt 5 hârtii cu astfel de emoticoane. Nici nu le-am desfăcut și sunt așa. 13 lei din astea. Nu am mai scris absolut nimic în jurnal, dar vreau să scriu. Și vreau să scriu cu voi. Că văd că, nu știu, nu am spor să scriu singură, se pare. Apoi la 5 lei am luat ăsta cu fluturi. La 6 lei am luat chestia asta. Tot la 6 lei ăsta cu laleluțe. Și tot la 6 lei ăsta cu flori. Apoi am fost tot la fata mea și am luat la 11 lei toate chestiile astea. Am găsit nasturi din aceștia vintage. Și am luat 2 bucăți. Uneori, cel puțin când bagă marfă, aduce și lucruri din astea mai, eu știu cum să le zic, cum sunt astea. Că, de exemplu, la second-ul ăsta nu găsești mileuri sau materiale, doar lucruri așa. Dar la acesta, unde găsești doar haine și materiale și tot felul, mai aduce uneori și astfel de chestii pe care le poți folosi. Și arată așa. Sunt din material alb. Și mă gândesc să folosesc o parte din nasturi, adică unii o să-i folosesc în jurnalul acesta al comunismului, iar unii poate o să folosesc unul ca și închizătură în jurnalul acesta cu flori. Dar au fost câțiva și după cum vedeți, pachetele sunt sigilate. Și ăștia sunt din mătase pe deasupra. Și am luat 2 pachetele. Am luat așa de fapt 2 văd că am luat. Chestii din astea, benzi din astea, pe care le poți, astea deja au fost lipite, dar se poate da jos lipiciul ăsta. Și le poți folosi în jurnal ca și bandă din asta să pui, eu știu, diverse chestii sub ea sau să folosești în colaje. Apoi am găsit așa mileu. Ia priviți. Așa micuțe, v-am zis că vreau să folosesc și pentru lucrările alea. Am găsit și așa. Asta este așa mare. Și tot așa cu floricele. Mă gândesc să folosesc din asta și pentru ursuleții panda. Poate o să mai fac globuri din alea, pentru că au avut mare succes alea. Și am găsit așa. Îmi place chestia asta pe margine.
Și astea înăuntru, nu știu ce sunt, frunze, ce vor să fie. Dar poate fi folosită și ca belly band, adică bandă din aia să pui sub ea diverse chestii, diverse taguri. Acesta. Acesta. Asta văd că are și o etichetă. 65% poliester, 35% coton. Pe acesta l-am găsit. Și așa. Imaginați-vă ăsta ca și pocket, ca un buzunărel și să bagi înăuntru diverse chestii. Ce super ar fi! Și ultimul lucru pe care l-am mai luat de acolo au fost inimioarele astea pe care scrie Just Married, sunt din lemn, dar chiar dacă scrie Just Married, pe partea asta vreau să fac altceva, eventual oricum o să acopăr chestia asta și o să folosesc pentru altceva. Atât am luat de la magazinul ăsta și am dat 11 lei pe ele. Și astea, toate, 250 de lei. Deci ravagiu, că au băgat marfă și atunci când bagă marfă sunt foarte scumpe toate lucrurile astea. Dar am găsit chestia asta cu Yakari. Nu știu dacă vă aduceți aminte, dar când eram mică erau desenele astea animate. Astea au fost 6 lei. Este un patchwork. Din acela poți să-l pui pe haine cu fierul de lipit. Apoi la 6 lei am luat bețe din astea colorate și sunt așa subțiri și am luat 2 pachetele și mici și mai late așa. Și am găsit stickere, tot la 6 lei, de asta am și dat atât de mulți bani, pentru că am luat stickere. Ca să le dau mai așa. Iar un alt patchwork cu buvniță. Aceste stickere cu animăluțe. Ia să le desfacem. Cred că sunt din alea de pus la zile onomastice. Că văd că au și bețe. Sta să vedem. Nu sticăre, astea sunt cartonașe, ia priviți. Ce frumoase sunt. Da, și cred că sunt de zile onomastice sau ceva. Dar sunt foarte frumoase. Uai, astea ar merge în jurnalul ăsta cu grădina secretă. Sunt câte 2 din fiecare, cred. Asta a mai fost, da. Și probabil se pun bețișoarele astea și au și puncte din astea de lipit. Da, și probabil se pun în spate. Și e așa. Și pe spate probabil se scrie numele sau ceva, nu știu. O să văd la ce folosesc bețișoarele astea. Și arată și asta. Dar nu mi s-au părut scumpe. Adică dacă le iei individual, ele nu sunt scumpe. Că noi le-ai găsi la prețuri mult mai mari. Însă ca și second să dau pe toate, se adună. 6 lei colo, 6 lei colo. Și na. După aia nu știi pe ce-i da 250 de lei. Dar găsesc foarte rar chestii din astea. Foarte, foarte rar. Cred că am mai găsit acum vreo 2 ani stickere. Și astfel de carduri din astea sau cum sunt. Apoi am luat-o la 6 lei astea cu litere. Am folosit aproape tot ce am avut cu litere de la SH. Am luat astea cu ochi și mi se par tare drăguțe. Tot așa, litere la 4 lei. Astea la 4 lei. Astea la 3 lei. Cu oițe. Cred că sunt mai multe pagini. Da, sunt mai multe pagini. Ăsta la 3 lei și țin minte că am găsit o cutie întreagă la SH cu 12 lei din astea. Dar o să le pun în cutia aia. Și am găsit astfel de felicitări micuțe și... nu sunt felicitări, sunt pliculețe. Ia, priviți ce drăguțe. Astea la 1 leu bucata. Sper să pot da jos chestiile astea. Asta e felicitare. Deci asta cred că ar merge aici.
mă gândesc. Era o cutie plină cu astfel de chestii, dar nu erau foarte multe lucruri de genul. Și asta tot felicitare. Nu, asta e tot plic. Și asta e, cred că, felicitarea aferentă plicului. Și asta doar plic. Nu am găsit felicitarea. Sau o fi pe undeva pe aici. Apoi am luat inimioare din astea, la 14 lei. Sunt tot așa ștrasuri. La 6 lei am luat chestii din astea cu flori și steluțe și inimioare. Din fetru, cred că sunt astea. La 8 lei am luat ața asta groasă, cerată. Și mă gândesc să pun pe marginea jurnalului. La 6 lei am luat cutiuța asta cu... Să vedem cum se deschide, așa. Și sunt, cred că, tatuaje. Dar mă gândesc să încerc să le lipesc pe hârtie și să le decupez ca și stickere. Că am impresia că tatuajele astea trebuie să folosesc apă ca să le pot pune pe hârtie. Și atunci nu știu dacă voi putea să le pun direct în hârtia aceea pe hârtia aceea de jurnal, o să văd. Dar sunt cu flori și de asta le-am luat. Și am găsit panda ăsta. Nu mai știu cât am dat, 1 leu sau 2 lei. Apoi la 16 lei am găsit chestiile astea. Mi-a plăcut cutia foarte mult. Aici cred că sunt... E un... Nu știu ce este. Un tablouaj din ăla de bambus sau o chestie de pus pe masă. Și un calendar. Și e așa, cu China. Și e chiar 2026. Ce tare! Chiar nou. China Restaurant. Super! Cred că e mult prea lung, dar o să-i găsesc un loc să-l pun undeva. Ce mă bucur că l-am luat. Nu știam. Mie mi-au plăcut ursuleții aceștia banda. Și vreau să desfac cutiuța și să îi folosesc în jurnalul acela pe care vreau să-l fac cu China. Ok. Astea sunt cele vechi. Nu. La 20 de lei, și am stat mult să mă gândesc dacă vreau să le iau, dar mi s-au părut foarte multe buburuze din acestea din lemn. Și unele sunt plate, așa, nu sunt foarte rotunde. De exemplu aceasta. Și m-am gândit să le iau să le folosesc în jurnalul acesta cu grădina secretă. Apoi am găsit multe chestii din astea de banderole și astea la 6 lei. Și mă gândesc să fac închizătura jurnalului cu astfel de banderolă. Și e și așa. O să văd cum reușesc să le incorporez. Eventual o să tai partea asta neagră sau o să văd ce o să-mi vină în cap. Și pe roz. Mai am unele chestii, cred că cumpărate, am luat 2 așa. Sau nu? 2 așa am luat. Și una așa. Mai am unele luate de la Melimelo, dar alea au fost mult mai scumpe. Și la 8 lei am luat chestia asta care e o floare de lotus din mărgeluțe. Tot așa pentru jurnalul acela chinezesc. Apoi la 10 lei, nu știu ce e asta. Cred că să faci o brățară. O să văd și îți dă și cum să... ai tot kit-ul aici. Asta e din fetru. Ce tare. Și cu găurele și partea asta cred că e din ceva vinil. Nu, că nu cred că e piele. Apoi, la 10 lei am luat mărgeluțele astea. Știu că am o mulțime de mărgeluțe. Dar astea mi s-au părut că
sunt foarte aproape de acelea de jurnalul acesta pe care vreau să-l fac cu grădina secretă. Și mă gândesc să fac mai multe, dacă îmi place ce iese jurnalul și dacă vă place și vouă, o să încerc să fac mai multe jurnale de genul ăsta. Pentru că acum cu primăvară-vară, cred că... cred că un cutter. Acum cu primăvara-vara, da bine să avem un astfel de jurnal. Și mă gândesc să fac și un ierbar. Sincer, am fost la librărie când am luat sticărele acelea și am vrut să iau un ierbar. Dar când am văzut cât e de scump și nu era nu știu ce nebunie, erau hârtii din astea de pur și simplu. Hârtii de Xerox. Uite, una peste alta. Mi s-a părut foarte scump. Foarte, foarte scump. 20 și ceva de lei, nu știu cât era. Așa că în jurnalul ăsta mă gândesc să fac și un ierbar. Nu pot să gândesc în același timp cu... E pe un șirac din ăsta, așa. Ce tare! Ia priviți! Și cu fluturaș, albinuță sau ce e? E fluturaș, vine așa. Și aici floricele, inimioara, asta cred că este o frunză, soare, o buburuză. E pe un șiret din asta verde, dar poate aș putea să folosesc pe cutia asta pe care am făcut-o și să pun un fluturaș de genul. Am dat 10 lei pe astea. Apoi la 4 lei am luat chestiile astea, tot așa sticăre. Și astea. Și astea. Și cu panda. Și cu stele, lună și extraterestri. Steluțele astea, tot la 4 lei. Și sunt tag-uri din astea. Aș putea să folosesc și în jurnale. Și sunt deja tag-uri gata făcute, doar pun o ață și cred că chestiile astea poți să le și răzuiești, sau? O să mă uit să văd. Apoi am luat la 8 lei. Astea și cred că sunt tot tatuaje. Limited, nu zice ce sunt. Dar eu îmi zis că tot tatuaje, mi se pare că sunt. Însă mi-au plăcut că sunt așa viu colorate. Da, tot tatuaje. Temporalitatea. Și mă gândeam să fac, să pun chestiile astea pe hârtie și apoi să le fac ori să le cos, ori să le pun în jurnalul acesta al comunismului, câteva din ele. Sau poate să vi le las vouă să le coaseți. De ce nu? Dar mi se par tare interesante și îmi dau așa un vibe din asta de anii 80, 70, 80, nu? Și pe toate astea am dat 8 lei. Apoi am luat la 8 lei mașinuțele astea care sunt așa cauciucate. La 8 lei am luat chestiile astea. Să vedem ce sunt. Văd ceva lăbuțe, cred că ceva de construit. Nu, le-am dat pe jos. Un iepuraș. Iepuraș. Și sunt și pe parte și pe alta. Și cu fluturaș. Sau ce sunt? Ouă. Un iepuraș care ține o ouă. Da, acum de Paște ar merge perfect. Și cu fundiță și cu lăbuțe. Da. Deci avem de lucru pentru Paște. Pentru că vroiam să fac niște chestii frumoase de Paște. Încă am ceva în cap. Și ultimul lucru sunt aceste sticăre cu inimioare la 3 lei. Toate astea 250 de lei. Și nu plecați că mai urmează.
Chestiile astea, cred că le-am luat, când erau reduse și nu mai știu exact cât era redus, 70% sau ceva de genul. Am fost de mi-am luat, tuș din ăsta alb pentru a picta pe pânza aia canvas pe care o am, care e un fel de cachi așa, și vreau să pictez animăluțele pentru lucrările acelea. O să fac o încercare, o să văd, o să-i arăt la profa și vedem dacă e ok cu ce are ea în cap. Că eu deocamdată nu vizionez ce trebuie să fie. Nu mai știu cât am dat pe asta. Cred că oricum până în 20 de lei pe sticluța asta. Apoi am luat mărțișoare. V-am arătat într-un video trecut că am fost în târgul de mărțișoare și avea o doamnă mărțișoare din astea tricotate de ea la 5 lei. Așa că am luat câteva și mă gândesc să le folosesc în jurnal. Nu toate, dar 1-2 o să pun și în jurnalul acesta. Și o să vă arăt ce am luat de la STH. La ăsta am luat ursulețul. Mă gândesc să-l atașez la jurnalul acela de filme, că mi-aduce aminte de băieți. Am luat floricica asta, păsărica asta, care e cu floricele. Și o să o curăț și mă gândesc să o pun ca și charm la jurnalul acesta. Sau o să fac unul cu păsări. Sau am luat din parc o ramură din asta pe care vreau să pun niște păsărele pe care le-am găsit tot așa la SH. Cred că pentru asta am luat. Pentru ramura aia. Apoi am luat broasca asta testoasă care e din material. Am luat din lemn cifra asta 6. Chestia asta care e cu ciupercuță. Poate folosesc în jurnal, încă nu știu. Am luat leul ăsta și eu mai am tigru și cred că nu mai știu ce mai am. Încă 2 animale, girafă parcă, tot așa. Și mă gândesc să folosesc ca și semn de carte chestiile astea, tot în jurnal. Apoi am luat bilele astea, tot pentru decorațiuni. Apoi am luat din lemn delfinii ăștia. Și tot așa vreau să fac o lucrare cu astfel de chestii. Cred că trebuie pictați. Apoi am luat ursulețul ăsta, tot pentru jurnalul acesta cu filme, că mi-amintește de Pond. Cum e el așa cu ursulețul. Am luat trenulețul ăsta pentru charm. Locomotivă, de fapt. Scuze. Am luat ștampiluța aceasta cu șarpele. Și am luat șervețelele astea. Nici nu știu câte sunt, 1 sau 2. Asta să vedem. Tăiem imediat. Dar așa e când găsești, că nu găsești tot timpul. Ați văzut că în ultimele perioade nu prea am mai găsit mare lucru la SH. O sunt mai multe. 1, 2, 3, 4. Și sunt așa cu floricele, cu chestii. Sunt destul de măricuțe, dar se pot tăia și face pocket. Cam atât am luat din SH-ul ăsta. Pe bucata asta, pe partea asta, am dat, cred că vreo 40 de lei. Și pe astea am dat 11 lei, 10 lei 50. Astea le-am luat de la un alt SH, unde de obicei nu prea găsesc chestii, dar tura asta am găsit. Și am luat săculețul ăsta, care e cu căsuțe, cu căprioare, sau ce sunt, brăduți. Și mă gândesc să îl folosesc ca și pocket în jurnal. Eventual o să-i dau jos chestia asta, că nu știu dacă reușesc să cos prin ea, dar o să văd. Eventual dacă o și calc și să vină ca și pocket. Apoi am luat perdeluța asta, tot așa ca să folosesc ca și meșă pe jurnal.
și e destul de mare. Și în porțiunea asta sunt flori, în partea de jos. Sunt lăcrămioare, florile mele preferate. Și mă gândesc să fac tot așa lucrări cu astfel de flori. Și are medalion, așa, ca un medalion și mă gândesc că pot să-mi iasă lucrări frumoase. Și aici pe margine chestiile astea și o să folosesc și pentru să văd ce pot alege din tot ce am luat pentru vopsit hârtiile, pentru că mi-am descoperit o nouă plăcere, vopsitul hârtiilor cu diverse chestii și poate folosesc și pentru colaje și e destul de mare chestia asta. Asta este tot așa o perdeluță cu floricele și tot așa am luat-o să folosesc floricelele acestea. Mă gândesc că aș putea să folosesc și în jurnalul ăsta, deși sunt cam mari. Ar trebui să fie cam așa tăiat și e cam mare, dar o să văd, eventual pentru lucrări. Mi-au plăcut tare mult cum au ieșit lucrările acelea și vreau să mai fac lucrurile acelea pe care le-am făcut pentru Sfântul Valentin. Mi se tot închide lumina și tot mișc pe aici. Am luat așa și poate folosesc, nu știu, tot așa m-am gândit, să văd, ori ca bandă, ori ca, poate pun și pe banda aceea dublu adezivă și fac ca un șirac de dantelă, nu știu, o să văd. Am găsit mileul ăsta, care arată așa, dacă și pot întinde. Și nu o să le folosesc pe toate în jurnale, dar am zis, pentru lucrările acelea, poate decupez câte ceva din el, să văd ce iese. Apoi am găsit săculețul ăsta cu animăluțe și m-am gândit că o să-mi pun diverse chestii în el, pentru că are și părțile astea și poate din coșulețele astea sau eu știu, din toate lucrurile pe care le-am pe aici o să pun și în el, ca să mă mai ajut. Am găsit chestia asta cu ursuleți și aș putea să-i decupez fiecare așa în parte și să îi lipesc pe ceva. Ia, priviți ce drăguț sunt. Mi-a plăcut la nebunie. Am găsit batistuțe cu floricele așa. Și arată așa. Și am găsit două. Și chestia asta cu păsărele. Așa să fac un jurnal cu păsărelele și să-mi pun poze sau să vorbesc despre lăstunași. Pentru că deja trebuie să vină. E deja sfârșitul lui martie aproape. Și mă gândeam să folosesc ăsta ca și pochet. Apoi de la fata mea am luat, v-am zis, la 10 lei 50 și am găsit foarte multe mileuri. Ia, priviți. Și ăsta aș putea să tai fiecare frunzuliță din asta și să folosesc la flori. Iar chestia asta rotundă aș putea să o folosesc ca și mileu pentru Crăciun. Și chestiile astea o să văd. Deja am în plan tot ce fac. Și ăsta e frumos. Ăsta nu cred că o să-l tai. Asta cu trandafir. Am chestia asta care e pictată așa. De asta am zis că s-ar putea să fac mai multe jurnale cu flori. Și aici am găsit o perdeluță cu cafea. Că eu sunt mare iubitoare de cafea și poate îmi trec în jurnale. Și cu matcha, cappuccino, espresso, coffee și cappuccino. Da, și e destul de mare. Apoi pe chestiile astea am dat 80 de lei. Toate astea, 80 de lei, deci enorm. Alte tatuaje am găsit tot la 8 lei și cu fluturaș, cu diverse chestii.
Cred că se repetă și așa. Pene. Toate astea 8 lei. Și am găsit pandantive, ăsta la 3 lei. Pentru cearmuri. Vreau să fac cearmuri pentru jurnalele astea. Am găsit inimioara asta. Tot la 3 lei. Am găsit pinul ăsta. Girl Power. La 6 lei. Am găsit ciupercuțele astea. Astea nu mai știu la cât au fost. 3 lei sau 2 lei. Dar e numai această ciupercuță. Și mă gândesc să o pun în jurnal. Apoi la 6 lei am găsit brățărica asta. Și pot să folosesc toate chestiile astea. Ca și cearmuri. Mai ales în jurnalul ăsta cu flori. Apoi la 10 lei am găsit chestiile astea, oare nu știu exact ce sunt, că acolo nu le poți desface. Iei doar ce ți se pare ok și vezi după aia ce e înăuntru. Să vedem ce sunt. Ai un lanț așa de flori și chestia asta. Aș putea să fac o decorațiune, de exemplu, pentru primăvară acum, cu toate florile astea. Îmi pare rău că la maică-mea am mai găsit niște chestii din astea flori, din astea de plastic, pentru că ea avea foarte multe pe vremea lui Ceaușescu. Și am uitat să iau clasa aceea cu mine, dar am cumpărat eu destule pe aici, așa că o să fac o coroniță din aia de primăvară. Și am găsit chestii din astea. Asta la 8 lei, dar nu știu, nu scrie câți metri are, organza. 5 metri. 5 metri de organza pe bleu. Și arată așa, e destul de mare banda. Și la 8 lei nu mi s-a părut scumpă, 5 metri, pentru că în Jumbo sunt mult mai scumpe, ați văzut și la Kik, chestie din aia te costă vreo 20 de lei. Asta am dat 10 lei pe ea. Și este plasă din asta pe care poți să o pui la colaje. Asta să o desfac. Ok. Am reușit. Și arată așa. Nu scria cât aia era neîncepută, dar nu scria cât e. Însă o am pe asta care e nedesfăcută și are tot. Deci toate au 5 metri. Și sunt așa. Și aceasta este pe vișiniu. Eu mai am pe auriu luat tot de la SH și parcă am luat de la Kik, mai știu. Dar știu că am dat o mulțime de bani pe chestia aia de am luat-o de la Kik și nu cred că are 5 metri, cred că are vreo 2-3 metri. Dar mai am ceva. Am luat la 8 lei pandaliciul ăsta, care nu știu ce e. Dar eu dacă văd panda, mă știți. Cred că e o jucărie. Și are și un card din asta. Și ăsta cred că este Pampan. Playmobil. Se pare că e Pampan, dar nu sunt sigură. Și arată așa. Credeam că se mișcă, dar foarte puțin se mișcă decât aici în spate. Cam place cum arată. 8 lei oricum n-au fost mult, dar v-am zis toate adunate. Da. Iară două mari părți de materiale din astea. Astea au fost 14 lei și astea 18 lei. Am mai luat năsturei din ăștia. Și am găsit îngerașul ăsta și stema asta. Mă gândeam să o pun pe jurnalul acela
Sper că și vedeți. Pe jurnalul acela al comunismului, pentru că, na, pe vremurile alea erau teme din astea. Cred că altceva nu am mai luat, sau, ba da, am luat ștrasurile astea, sau nu știu ce sunt, și mărgeluțe și tot felul de ștrasuri. Apoi am luat, stați să vedem care e fața, această batistuță cu tot așa floricele. Din poliesterie. Dar aici pe partea asta are parcă un trandafir, ceva așa. Nu știu cât de bine se vede. O altă batistuță ca și aia. Am luat materialul ăsta, tot așa, pentru jurnalul ăsta, dar nu știu dacă o să le folosesc toate în jurnal, de-aia am zis că poate fac mai multe jurnale, care flutura și tot felul de floricele și pe parte și pe alta, îmi place. Poate fi folosit ca și pagină în jurnal. Mi-au plăcut culorile foarte mult. Apoi, stați că nu știu cum să le desfac. Am luat materialul ăsta, e tot așa o perdeluță, dar are frunzele astea. Și mă gândesc că pe partea aceea pe care vreau să o fac ierbar, aș putea să folosesc ca și copertă acest material sau să incorporez acest material în el. În ierbarul acela am luat și material așa, cu buvnițe. Poate fac un buzunărel, ceva. Am luat chestia asta, care e tot o față de masă, cred, da. Și arată așa. Și e cu fluturași. Poate tot așa tai și folosesc ca la, eu știu, pocket sau poate folosesc și în lucrările acelea pe care vreau să le fac. Că e foarte drăguț așa și materialul în sine. Are un imprimeu frumos. Apoi asta este cu o felul de ștrasuri și cu catifea așa. Tot așa poate folosesc într-un jurnal ca și pagină. Am luat acest material, care e tot depus pe masă așa. Am luat așa batistuțe și am luat, cred că, două cu diverse flori. Am luat chestia asta și ăsta deasupra este așa ceva catifelat și cu flori și este roz. Asta este pentru pernă, dar mă gândeam să îl împart tot așa în două, o să văd cum. Sau o să văd ce pot să fac cu el și inițial când l-am luat mă gândeam că o să-l împart în două și o să fac ca un buzunărel, pentru că oricum se închide. Sau aș putea să fac copertă de jurnal. Nu știu, o să văd. Dar mi-a plăcut că e așa croșetat și pot să-l folosesc. Apoi am luat chestia asta, tot perdeluță cred că e, dacă nu mă înșel, și este colorată. Cu fluturași, cu flori așa. Și mă gândesc că pot să le tai și să le folosesc tot așa în lucrările acelea pe care vreau să le fac. Și ultimul lucru este încă o batistuță din asta. Uai, deci nu vreți să știți câte am de spălat. Apoi la 10 lei am mai luat, cred că mai luasem o chestie de genul, dar asta are lebede. Aia am impresia că avea flori sau altceva. Și dreptunghiul ăsta și lebede și tot așa m-am gândit să îl folosesc în lucrări. Acesta aș putea să decupez așa și să-l folosesc tot așa. Astea sunt foarte frumoase, astea care sunt cu pattern-uri din astea care se repetă, pentru că
le poți folosi și le poți, de exemplu, pot să fotografiez chestia asta și pot să folosesc în, ca și imagine. Oricum, toate astea o să le fotografiez. Ăsta este un săculeț și arată așa. Iar am luat astfel de batistuțe din astea și am luat câte 2, cred. Unul dreptunghiular și unul pe pătrățos. Încă o astfel de fapt sunt mai multe. Cred că sunt mai multe de aceeași dimensiune, da. 4. Și celelalte sunt micuțe. Pe astea micuțe nu vreau să le tai sau să le folosesc pentru că vreau să încerc să le folosesc pentru Crăciun. Tot ce e micuț. Și nici ăsta așa, și ăsta mi se pare ok de folosit ca și dimensiune. Ok, ce mai am? Ăsta. Eu am din acelea mai mari, tot cu genul ăsta, și asta mă gândeam să-l folosesc ca și pocket în jurnalul ăsta al comunismului, dar o să văd. Încă o batistuță cu floricică. Am luat chestia asta și ceva în genul ăsta aveam cusut de mine când eram în școala generală, dar nu am mai găsit chestia aia, nu știu unde a pus-o maică mea și mă gândesc că asta să-l pun în jurnalul acela al comunismului, ca și pagină, pentru inspirație. Apoi am luat 2 batistuțe așa. Sunt cu imagini din astea florale, tot așa. Poate o să pun și în jurnalul ăsta al comunismului, cu siguranță. Am luat 2 batistuțe așa. Gingham, de fapt mai multe. 2, 3 pe albastru. Și materialul ăsta. Și ultimul lucru, că deja sunt, nici nu știu câte ore o să aibă videoclipul ăsta, am luat chestia asta care e cu flori, tot așa. Și mă gândesc, priviți pe margine ce frumoase, cu ciucurașii ăștia. Mă gândesc tot așa să o pun în jurnal, să văd cum, că arată foarte bine. Se și vede ce, poate și ca pocket sau ca bandă din aceea pe sub care poți să bagi diverse hârtii sau tag-uri. Și de la Pepco am luat chestiile astea. Șervețelele astea cu flori. Poate o să reușesc să fac la 5 lei astea. O să reușesc să fac, să le pun pe hârtii și să le folosesc tot așa în jurnal. Deci dacă vedeți ce la mine în casă, dezastru. Însă o să pun totul în 2 sacoșii imense și o să văd când le spăl. Sper să fie frumos zilele astea ca să pot să spăl, să reușesc să termin totul. Da, sper că v-a plăcut videoclipul. Dacă v-a plăcut, dați like, subscribe la canal și noi o să ne vedem cu alte videoclipuri. O să urmeze acum pentru că voi sta acasă tot mai multe chestii. Vreau să folosesc tot ce am cumpărat, deci tot. Deci nu mai vreau să merg nici la Jumbo nicăieri. Vreau să folosesc chestiile astea și... văd că... Da, nu să aminte că mai am chestii. Următorul videoclip va fi cel în care voi face fluturaj din materiale și acum, gândindu-mă că am atât de multe mileuri și perdeluțe din acestea, mă gândesc că aș putea să tai și să folosesc și la fluturașii aceștia. Acum o să vedem ce o să iasă. Am făcut unul ca un prototip așa și nu prea sunt încântată, dar vedem. Vedem când voi face atunci. Însă sper că v-a plăcut și ăsta, pe luna asta va fi tot shopping haul-ul. Nu știu cât va lua la editat și câte ore va fi videoclipul de lung, dar cred că va depăși o oră. Cred că va fi unul dintre cele mai lungi videoclipuri, dacă nu mă înșel, pentru că am avut foarte multe. Sper să fie asta tot și să nu mai găsesc vreo plăsuță pe lângă, dar dacă mai găsesc o să mai adaug la videoclip, însă nu cred. Cred că ăsta este totul.
Da. Pentru decorațiuni pe Magda Nicolaescu, pentru că voi face multe decorațiuni și de Paște și coronița aceea cu floricele vreau să fac și voi mai vedea ce voi mai face. Și rămurica cu păsărele. Aia trebuie neapărat să o fac pentru că am păsărelele în atelier. Trebuie să scot tot și de pe acolo și să vedem. Nu știu dacă, nu cred că mă voi muta încă în atelier pentru că e destul de frig și la mine încă merge căldura. Nu știu cum e la voi, dar mie îmi este frig. Așa că, dacă v-a plăcut, subscribe la canal, apăsați clopoțelul ca să știți când voi mai posta astfel de videoclipuri sau și alte tipuri de videoclipuri și noi ne vedem data viitoare.